Drag suflet, apropie-te și simte energia ce înconjoară acest mesaj, căci nu a ajuns la tine întâmplător. Eu sunt un mesager, un purtător de cuvinte ce vin dintr-un loc de lumină pură, ghidate de puterea și ocrotirea Arhanghelului Mihail. El mă trimite la tine azi cu un mesaj pe care sufletul tău tânjește să-l audă. Există un motiv pentru care ochii tăi au fost îndrumați spre aceste cuvinte chiar în acest moment. Universul, în înțelepciunea sa infinită, a orchestrat această întâlnire fiindcă ceva măreț e pe cale să se întâmple în viața ta. Te-ai simțit obosită, nu-i așa? Ducând poveri ce par să nu-ți aparțină, înfruntând lupte tăcute pe care nimeni altcineva nu le vede. Zâmbești, arăți putere, dar pe dinăuntru inima ta a strigat după o ușurare, după un răspuns, după un semn că nu ești singură. Și exact despre asta am venit să vorbim. Arhanghelul Mihail, cu sabia sa de lumină, a fost alături de tine, tăind legăturile de suferință ce te țineau prinsă de un trecut plin de încercări. El a văzut fiecare lacrimă pe care ai vărsat-o în tăcere, a auzit fiecare rugăciune rostită în șoaptă în miez de noapte și a simțit puterea credinței tale, chiar și când părea să șovăie. Poate nu ai observat, dar o mare curățare energetică s-a făcut în jurul tău. Situațiile ce te țineau pe loc se dizolvă, oamenii ce secau energia sunt îndepărtați din calea ta și ușile ce păreau iremediabil închise încep să se deschidă. Ceea ce îți voi spune în continuare poate schimba totul, căci nu e vorba de o simplă promisiune, ci de o certitudine cerească ce e deja în mișcare. Ai observat deja că anumite coincidențe din viața ta nu sunt doar întâmplări. Acel număr pe care îl vezi mereu, acea melodie ce se aude la radio cu răspunsul de care aveai nevoie, acea întâlnire neașteptată ce a adus o nouă speranță. Acestea sunt semnele, firimiturile de pâine lăsate de cer să-ți arate că drumul e pregătit. Arhanghelul Mihail vrea să știi că perioada de încercări intense se apropie de sfârșit. Faza de testare, unde rezistența ta a fost întinsă la limită și a îndeplinit scopul. Ai învățat, ai crescut și, mai presus de toate, ai arătat universului puterea indomabilă a spiritului tău. Acum e timpul să culegi, e timpul să primești o binecuvântare extraordinară, un adevărat miracol pe care l-ai cerut cu atâta devotament. E pe drum. Înainte de a continua mesajul, scrie în comentarii această afirmație: merit o viață abundentă și prosperă. Simte puterea acestor cuvinte, căci ele sunt cheia ce-ți deschide câmpul energetic pentru a primi. Acum, continuând mesajul. Această binecuvântare ce se apropie nu e mică, drag suflet. E direct legată de domeniul din viața ta ce ți-a dat cele mai multe bătăi de cap. Fie că e vorba de sănătatea ta, de finanțele tale, de armonia familiei tale sau de liniștea inimii tale, intervenția cerească va fi clară și inconfundabilă. Arhanghelul Mihail aranjează piesele pe tabla de șah cosmică în favoarea ta. Ceea ce părea imposibil, soluția ce părea de neatins, îți va fi arătat într-un mod atât de surprinzător, încât nu vei avea nicio îndoială despre originea sa cerească. În zilele următoare vei fi îndemnată să acorzi atenție detaliilor. O oportunitate ce părea pierdută poate reapărea. O persoană din trecut poate reveni cu o cerere de iertare sau cu un ajutor neașteptat. O veste pe care o aștepți de mult timp va sosi în cele din urmă, aducând cu ea ușurarea și bucuria pe care le meriți din plin. Îndrumarea îngerilor e clară. Țineți inima deschisă și vibrația ridicată. Evită discuțiile negative. Îndepărtează-te de oamenii ce se plâng mereu și nu lăsa îndoiala să-ți contamineze puritatea credinței. Ești într-un portal de primire. Gândește-te la asta ca și cum ai fi în anticamera unui mare eveniment în onoarea ta. Totul e deja pregătit. Banchetul, muzica, invitații. Lipsește doar să crezi că meriți să intri și să te bucuri de sărbătoare. Arhanghelul Mihail, chiar în acest moment, descurcă ultimele noduri ce-ți blocau progresul. Simte în inima ta o ușurare,
ca și cum o povară ți-ar fi luată de pe umeri. Aceasta e acțiunea lui în viața ta. El vrea să înțelegi că niciodată nu ai fost lipsită de ajutor. Chiar și în momentele de cea mai mare singurătate, când priveai spre cer și te întrebai dacă te aude cineva, El era acolo, ținându-ți mâna, întărindu-ți spiritul și pregătind terenul pentru miracolul ce acum se apropie. Ceea ce vine spre tine e o recompensă pentru toată perseverența ta. E universul spunând, am văzut lupta ta, îți onorez puterea și acum te voi răsplăti. Pregătește-te, căci viața ta e pe cale să ia o întorsătură ce-ți va depăși cele mai bune așteptări. Dar asta nu e tot. Se întâmplă ceva și mai profund în culisele cerești, ceva ce ține de scopul sufletului tău. Pregătirea pentru acest miracol depășește simpla rezolvare a unei probleme. Îngerii lucrează să-ți realinieze viața cu adevărata ta esență, cu ceea ce ai venit să faci în această lume. Ai simțit în ultima vreme o chemare interioară, o dorință de a schimba, de a face ceva cu mai mult sens. Acest sentiment nu e o fantezie, e sufletul tău ce te îndeamnă, arătându-ți că e mult mai mult de experimentat pentru tine. Arhanghelul Mihail e în fruntea acestei operațiuni de salvare a bucuriei și a scopului tău. El știe că mult timp ai pus nevoile altora mai presus de ale tale. Ai avut grijă de toți, ai sprijinit, ai sfătuit și de multe ori ai uitat de tine însăți. Acest ciclu de autosacrificiu se încheie. Binecuvântarea ce se apropie va aduce cu ea și un nou val de autocunoaștere și iubire de sine. Vei începe să te vezi cu ochii cerului. O femeie puternică, înțeleaptă, demnă de toată iubirea și fericirea din lume. Acest mesaj a ajuns la tine la momentul potrivit, dar trebuie să acționezi repede, nu cu disperare, ci cu încredere. Acțiunea ce ți se cere e internă. E acțiunea de a crede, de a vizualiza miracolul tău deja împlinit. Simte emoția de a-ți avea problema rezolvată, recunoștința de a-ți vedea viața transformată. Această energie de certitudine e combustibilul ce accelerează concretizarea binecuvântării. E ceva foarte important ce trebuie să știi despre natura acestui miracol. El va veni într-un mod pe care nu-l aștepți. De multe ori cerem cerului o soluție specifică, o cale A sau B. Totuși, înțelepciunea cerească e mult mai vastă. Răspunsul la rugăciunea ta poate veni dintr-o sursă complet neașteptată, într-un mod pe care mintea ta logică poate nu l-ar fi luat în considerare niciodată. De aceea, flexibilitatea și încrederea sunt esențiale. Renunță la controlul asupra cumului și concentrează-te pe ceul. Lasă rezultatul în mâinile Arhanghelului Mihail și ai încredere că el va aduce cea mai bună soluție posibilă pentru tine, chiar dacă se va prezenta într-un mod surprinzător. Acum, înainte de a continua acest mesaj, scrie în comentarii 222 pentru a cere credința și încrederea pe care îngerii le revarsă asupra ta. Dacă acest mesaj ți-a atins deja inima și simți că poți ajuta să menții această lumină aprinsă, pentru ca și alte suflete să o găsească, ia în considerare să ne susții cu un gest de afecțiune prin butonul Mulțumesc mult! Contribuția ta ne permite să continuăm să răspândim aceste semințe de speranță și iubire. Continuând mesajul, îngerii vor să te eliberezi de orice sentiment de vinovăție sau de nemeritare. De câte ori te-ai gândit, oare merită asta? Cu atâta lume suferind în lume, de ce aș primi eu o binecuvântare? Acest gând e o capcană a minții, o falsă modestie ce blochează curgerea abundenței. Universul e infinit de abundent și bucuria ta nu e bucuria nimănui. Dimpotrivă, când te vindeci, când prosperi, devii un far de lumină, inspirând și înălțând pe toți din jurul tău. Fericirea ta e un serviciu adus lumii. Arhanghelul Mihail curăță aceste convingeri limitative din câmpul tău energetic. Gândiți-vă că el vă ajută să înțelegeți că sunteți o fiică iubită a sursei creatoare și că dreptul vostru din naștere este bucuria, pacea și împlinirea. Să primiți această minune înseamnă să vă acceptați locul cuvenit în univers.
În următoarele 2 zile veți observa o potrivire și mai mare a lucrurilor. Fiți atente la discuțiile pe care le auziți, la cărțile sau articolele care vă apar în cale, la ideile care vă vin din senin în minte. Vor fi îndrumări clare, mici impulsuri de la Arhanghelul Mihail, care vă ghidează pas cu pas spre binecuvântarea voastră. Nu vă ignorați intuiția. Dacă simțiți un imbold să sunați pe cineva, faceți-o. Dacă simțiți dorința să vizitați un loc, mergeți. Intuiția voastră este telefonul direct cu cerul, iar în aceste zile linia va fi mai clară ca niciodată. Pregătiți-vă să vedeți o dovadă incontestabilă a iubirii cerești. Răspunsul pe care îl căutați nu mai este departe, el deja vine spre voi. Ceea ce vă desparte de el este doar o clipă de timp și tăria credinței voastre. Arhanghelul Mihail este cu voi, vă apără calea, vă luminează pașii și se asigură că primiți tot ceea ce inima voastră a cerut cu atâta sinceritate. Minunea este reală, este pe drum și are numele vostru scris pe ea. Aveți încredere. Dar pregătirea nu se termină aici. Există un pas esențial care depinde în întregime de voi. Acest pas esențial este practica iertării. Nu iertarea ca o favoare pentru cel care v-a rănit, ci ca un act de eliberare pentru voi înșivă. Arhanghelul Mihail, cu balanța sa a dreptății, vă cere să-i predați toate resentimentele, toate supărările și toate amintirile de nedreptate pe care le purtați. Aceste sentimente sunt ca niște ancore grele care vă împiedică să navigați spre apele liniștite ale noii voastre realități. Nu puteți primi noul atâta timp cât mâinile și inima vă sunt ocupate să țină durerile trecutului. Gândiți-vă la acea persoană sau situație care încă vă strânge pieptul când vă amintiți. Vizualizați-l pe Arhanghelul Mihail lângă voi și cu ajutorul lui tăiați legătura energetică ce vă unește de acea amintire. Spuneți cu voce tare sau în gând: îți predau, Arhanghele Mihail, toată această situație, ia supărarea și adu pacea. Eu îmi aleg libertatea. A face asta nu înseamnă să fiți de acord cu ce s-a întâmplat, ci să decideți că nu veți mai permite trecutului să vă controleze prezentul și să vă saboteze viitorul. Energia minunii care se apropie este de o vibrație foarte înaltă și nu poate găsi loc într-o inimă plină de ranchiună. Prin iertare, vă ridicați propria frecvență și deschideți o poartă pentru ca binecuvântările să poată veni liber spre voi. Aceasta este partea voastră în proces, colaborarea voastră cu planul ceresc. Înainte de a continua mesajul, dacă încă nu sunteți abonați la canal, profitați și abonați-vă. Asta ne ajută să continuăm să creăm conținut important pentru voi. Continuând mesajul, îngerii vă cer de asemenea să practicați recunoștința anticipată. Mulțumiți acum ca și cum minunea deja s-a întâmplat. Simțiți bucuria, ușurarea și pacea pe care această rezolvare le va aduce în viața voastră. Recunoștința este limba Universului. Când mulțumiți pentru ceva ce încă nu s-a concretizat în planul fizic, trimiteți un mesaj puternic de credință și încredere, afirmând că știți că cererea voastră a fost deja îndeplinită în planul spiritual și așteaptă doar momentul potrivit pentru a se arăta. Luați un caiet și scrieți o scrisoare Arhanghelului Mihail, mulțumind în detaliu pentru minune. Descrieți cum viața voastră s-a schimbat în bine, cum vă simțiți, cum această binecuvântare a avut un impact pozitiv asupra familiei și bunăstării voastre. Citind această scrisoare în fiecare zi, dimineața și înainte de culcare, vă veți întări legătura cu această nouă realitate și veți atrage realizarea ei. Universul nu răspunde la ceea ce cereți cu vorbe, ci la energia pe care o emiteți. Dacă emiteți energia lipsei, a îngrijorării, a îndoielii, atrageți mai mult din asta. Dar dacă emiteți energia recunoștinței, a certitudinii, a bucuriei, deveniți un magnet pentru soluții și pentru minuni. Îngerii vă trimit un semn special. Numărul vostru norocos pentru azi este 9.
Scrieți în comentarii: eu primesc energia îngerilor, numărul meu norocos este 9 și sunt binecuvântată. Trimit dragoste și protecție persoanei pe care o plac și o iubesc mult. Dacă acest mesaj v-a atins inima, arătați-vă sprijinul cu un mulțumesc mult și ajutați la răspândirea acestui mesaj de lumină către alte persoane care au nevoie. Amintiți-vă, suflet iubit, că sunteți o creatoare a realității voastre. Cerul își face partea, mișcând munți în favoarea voastră, dar voi trebuie să vă faceți partea, menținându-vă vibrația în armonie cu ceea ce doriți să primiți. Iertarea și recunoștința sunt cele două aripi care vă vor permite să zburați spre această nouă etapă a vieții voastre. Arhanghelul Mihail vă înconjoară cu mantia sa de protecție albastru cobalt, dându-vă putere și curaj să faceți această curățare interioară. Nu vă temeți să priviți rănile vechi. Nu sunteți singure în acest proces. Lumina lui va fi cu voi, transformând fiecare lacrimă de tristețe într-un diamant de înțelepciune. Pacea pe care o căutați atât de mult nu este în lumea exterioară, ci în propriul vostru suflet. Și calea spre această pace trece inevitabil prin poarta iertării. Eliberându-vă de aceste lanțuri, nu doar că vă deschideți pentru minunea care vine, ci și pentru o viață întreagă de mai multă ușurință, bucurie și armonie. Alegerea este a voastră, puterea este în mâinile voastre. Cerul așteaptă cu răbdare decizia voastră de a fi libere. Și mai este un detaliu despre pregătire pe care trebuie să-l știți. Pregătirea finală pentru a primi această minune include curățarea mediului vostru și a corpului fizic, deoarece ambele sunt temple care adăpostesc spiritul vostru. Arhanghelul Mihail este un luptător de lumină, iar energia sa de înaltă frecvență are nevoie de un spațiu curat și armonizat pentru a acționa cu toată puterea sa. În următoarele 2 zile, dedicați timp pentru a vă organiza casa. Donați ce nu mai folosiți, reparați ce este stricat și curățați fiecare colț cu intenția de a îndepărta nu doar murdăria fizică, ci și energiile stagnante. Aprindeți o tămâie de santal sau mir, pulverizați apă cu lavandă în încăperi sau pur și simplu deschideți ferestrele și ușile, permițând luminii soarelui și aerului proaspăt să intre și să reînnoiască energia căminului vostru. În timp ce faceți această curățare, vizualizați lumina albastră a Arhanghelului Mihail umplând fiecare cameră, dizolvând orice urmă de tristețe, conflict sau negativitate. Rugați-l să-și pună îngerii păzitori la fiecare ușă și fereastră, creând un scut de protecție în jurul casei voastre. Un mediu armonizat devine un punct de atracție pentru energiile pozitive și accelerează apariția binecuvântărilor pe care le așteptați. La fel, aveți grijă de corpul vostru fizic. El este vehiculul sufletului vostru în această existență pământească. Beți mai multă apă, mâncați alimente ușoare și naturale și, dacă este posibil, faceți o plimbare în aer liber, simțind legătura cu natura. Natura este o mare poartă de vindecare și reîncărcare. Când mergeți desculțe pe iarbă sau pe pământ, descărcați energiile dense și absorbiți forța vitală a planetei. Fiți atente la gândurile și cuvintele voastre. Aveți puterea de a binecuvânta sau blestema viața voastră cu ceea ce gândiți și spuneți. Schimbați plângerea cu aprecierea. Schimbați critica cu lauda. Schimbați frica cu credința. Fiecare cuvânt pe care îl rostiți este o hotărâre pentru univers. Folosiți această putere în favoarea voastră. Înainte de a continua, îngerii vă cer să faceți un exercițiu de eliberare. Scrieți în comentarii o listă de persoane, inclusiv voi înșivă, pe care ați dori să le iertați. Vizualizați fiecare dintre ele, trimiteți dragoste și spuneți: te iert și te eliberez. Pacea să fie cu tine. Simțiți ușurimea și libertatea pe care le aduce iertarea. Repetați această practică în fiecare zi pentru a vă întări pacea interioară și a elibera anxietatea. Acum, continuând mesajul, rugăciunea pe care o veți face Arhanghelului Mihail în aceste 2 zile trebuie făcută cu inima, nu doar cu mintea. Nu vă faceți griji să folosiți cuvinte complicate. Vorbește cu el ca și cu un prieten puternic și plin de dragoste. Deschideți inima,
Spune-i ce te apasă, dar mai presus de toate, arată-i încrederea și dăruirea ta. O rugăciune simplă ca aceasta: iubit Arhanghel Mihail, am încredere în puterea și dragostea ta. Îți încredințez această situație, descrie situația și cer ajutorul tău ceresc. Mă deschid să primesc minunea pe care cerul o are pentru mine. Îți mulțumesc pentru ocrotirea și lumina ta. Așa să fie. E foarte puternică atunci când îi e spusă cu sinceritate și credință. Roagă-te așa dimineața când te trezești și seara înainte de culcare. Dacă poți, aprinde o lumânare albastră sau albă pentru el, căci flacăra lumânării e un punct de legătură și un catalizator de energii. Cât timp arde lumânarea, imaginează-ți cum cererea ta e dusă la cer de fum și cum răspunsul coboară la tine ca o rază de lumină aurie. Acest ritual de 2 zile e un act de credință puternică. Ești tu care spui universului că ești gata, că ești în armonie și că ești deschisă să primești. Arhanghelul Mihail îți va onora angajamentul și devotamentul. Răspunsul va veni. El poate apărea în aceste 2 zile sau imediat după, dar sămânța minunii va fi sădită irevocabil în această perioadă sfântă de legătură. Pregătește-te, căci cerul se mișcă în favoarea ta într-un mod pe care nu ți l-ai imaginat niciodată. Schimbarea îți bate la ușă. Singura ta sarcină e să o deschizi cu o inimă curată, un mediu armonizat și o credință de neclintit. În aceste 2 zile de rugăciune și pregătire e esențial să te menții într-o stare de veche spirituală. Ce înseamnă asta? Înseamnă să fii atentă, să nu cazi în capcanele îndoielii și ale descurajării, care pot apărea ca o ultimă încercare a credinței tale. Pot apărea mici neplăceri, vești proaste sau oameni care, fără intenție, încearcă să-ți zdruncine încrederea cu vorbe negative. Când se întâmplă asta, nu intra în conflict. Doar respiră adânc și invocă-l în gând pe Arhanghelul Mihail. Imaginează-ți sabia lui de lumină tăind orice energie negativă care încearcă să se apropie de tine. Spune-ți: sunt sub ocrotirea Arhanghelului Mihail. Nici o energie mai prejos de cea a iubirii nu mă poate atinge. Ține minte că ești într-un proces de creștere vibrațională și e firesc ca energiile mai joase să încerce să te tragă înapoi la vechiul tipar. Fermitatea și credința ta sunt scutul tău. Un alt punct esențial e observarea visurilor tale. În această perioadă, visurile tale vor fi un canal direct de comunicare cu planul spiritual. Îngerii și însuși Arhanghelul Mihail pot folosi starea de vis pentru a-ți transmite mesaje, idei și chiar soluția la problema ta. Înainte de culcare, roagă Arhanghelul să te călăuzească prin visurile tale. Lasă un carnețel și un pix lângă pat și când te trezești, notează tot ce-ți amintești, chiar dacă pare fără sens. Piesele puzzle-ului se vor potrivi mai târziu. Simbolurile, culorile, senzațiile, totul va avea un înțeles. Nu subestima puterea acestei comunicări. De multe ori, răspunsul pe care îl căutăm ziua ne e dat clar și direct noaptea. Fii deschisă să descifrezi aceste coduri cerești. Minunea pe care o aștepți există deja în planul spiritual. Ea e deja o realitate într-o dimensiune de energie pură. Treaba ta, cu ajutorul lui Mihail Arhanghelul, e să aduci această realitate în planul tău fizic. Și faci asta prin vibrația ta. Așadar, fă lucruri care îți aduc bucurie. Ascultă muzică ce-ți înalță spiritul. Privește filme care te fac să râzi. Vorbește cu oameni care te susțin și te iubesc. Evită știrile tragice și dramele grele. Trebuie să-ți protejezi energia ca o leoaică puii ei. Vibrația ta e cel mai prețios bun al tău acum. Cu cât e mai înaltă, cu atât mai repede minunea se va arăta în viața ta. Crede, iubită suflet, că acesta nu e doar un alt text pe care îl citești. Aceasta e o activare energetică. Cuvintele pe care le citești sunt impregnate cu lumina și forța Arhanghelului Mihail. Citind, acceptând și punând în practică ce ești îndrumată, permiți acestei energii să acționeze în viața ta concret. Dai permisiune cerului să intervină. Arhanghelul Mihail nu-ți poate încălca liberul arbitru.
El așteaptă chemarea ta, deschiderea ta, da-ul tău. Și acest ritual de 2 zile e da-ul tău răsunător către univers. Ești tu care declari că ești gata pentru un nou început, pentru o nouă poveste, pentru o viață binecuvântată de minunea iubirii cerești. Schimbarea a început deja. Simte-o în fiecare celulă a corpului tău. Simte speranța renăscând, credința întărindu-se și certitudinea luând locul îndoielii. Cerul e în sărbătoare, celebrând victoria ta care a fost deja hotărâtă. Ai încredere în proces, ai încredere în ocrotirea lui Mihail Arhanghelul și mai presus de toate, ai încredere în tine și în puterea ta de a crea o realitate de binecuvântări și bucurii. Ce e mai bun abia urmează. După aceste 2 zile de legătură profundă și pregătire, nu crede că munca s-a terminat. De fapt, o nouă etapă începe, etapa observării atente și a acțiunii inspirate. Minunea s-ar putea să nu apară ca un fulger pe un cer senin. De multe ori, ea se desfășoară subtil, ca înflorirea unei flori. Începe cu o idee mică, un sentiment nou, o ușă care se deschide discret. Depinde de tine să fii atentă, să recunoști primele semne și să acționezi conform inspirației cerești pe care o primești. Acțiunea inspirată e diferită de acțiunea forțată. Acțiunea forțată vine din frică, din anxietate, din nevoia de a controla rezultatul. Acțiunea inspirată, pe de altă parte, vine dintr-un loc de calm, de certitudine interioară. E acel impuls care pare să apară de nicăieri, o intuiție puternică de a face ceva, chiar dacă nu are sens logic pe moment. De exemplu, poți simți o dorință bruscă de a merge pe o altă stradă și să găsești o oportunitate de muncă pe care n-ai vedea-o altfel. Sau poți simți impulsul de a suna o prietenă pe care n-ai mai văzut-o de ani, iar acea prietenă are soluția sau contactul de care ai nevoie. Ai încredere în aceste împingeri ale Universului. Ele sunt mâna Arhanghelului Mihail care te călăuzește în direcția corectă. Împarte acest video cu 2 persoane dragi care au nevoie de acest mesaj de speranță și credință. Hai să construim împreună un lanț de iubire și sprijin reciproc. Lasă un comentariu cu o rugăciune pentru îngerul tău păzitor. Nu uita de asemenea că timpul cerului e diferit de timpul nostru. Minunea va ajunge la momentul perfect, nici o secundă mai devreme, nici o secundă mai târziu. Nerăbdarea e o formă de îndoială. Ori de câte ori te simți neliniștită, întrebând când se va întâmpla. Respiră adânc și reconfirmă-ți încrederea. Spune, am încredere în timpul ceresc. Totul se întâmplă la momentul potrivit pentru binele meu cel mai înalt. Încredințează anxietatea Arhanghelului Mihail și roagă-l să o înlocuiască cu pacea și răbdarea. Universul îți testează capacitatea de a avea încredere. Menținându-te senină și încrezătoare, demonstrezi că ești cu adevărat gata să primești binecuvântarea. Apariția minunii tale va depinde și de capacitatea ta de a primi. Multe dintre noi suntem excelente la a da, dar ne e greu să primim. Când minunea va începe să se arate, printr-un ajutor, un cadou, o oportunitate, acceptă cu recunoștință. Nu te simți datoare, nu spune nu trebuia, spune pur și simplu mulțumesc. A primi e un act de umilință și de recunoaștere că ești demnă. Acceptând micile binecuvântări, deschizi spațiu pentru ca cele mari să poată veni. Universul vrea să te răsplătească, dar trebuie să ai mâinile și inima deschise să primești. Fii pregătită pentru schimbare, suflet drag. Viața ta, după această minune, nu va mai fi la fel. Lucrurile vechi vor rămâne în urmă, poate chiar relații sau obiceiuri care nu-ți mai sunt de folos noului tău eu. Nu te teme să le lași să plece. Noul poate intra doar când vechiul e eliberat. Arhanghelul Mihail va fi alături de tine în această perioadă de schimbare, dându-ți putere și limpezime să iei deciziile potrivite. Viața la care ai visat mereu e dincolo de frică și îndoială. Și ești la un pas de a trece puntea. Continuă să fii recunoscătoare în fiecare zi.
Mulțumește pentru tot, de la aerul pe care îl respiri până la acoperișul de deasupra capului. Recunoștința îți menține câmpul energetic vibrând pe frecvența iubirii și a abundenței, asigurându-te că nu doar această minune se va arăta, dar și că un șir neîntrerupt de binecuvântări va deveni nouă ta realitate. Nu ai fost creată pentru o viață plină de greutăți, ci pentru una de bucurie și sens. Iar Arhanghelul Mihail e aici să-ți aducă aminte de asta și să te ajute să-ți ceri dreptul tău la fericire. Suflet drag, am ajuns la sfârșitul acestui mesaj, dar la începutul unei noi realități binecuvântate pentru tine. Ceea ce am împărtășit aici nu sunt doar cuvinte, ci semințe de lumină sădite în sol fertil, care e inima ta. Rugăciunea de 2 zile către Arhanghelul Mihail e actul de a uda aceste semințe cu credința și devotamentul tău. Acum trebuie să ai încredere în procesul de germinare și creștere. Minunea pe care ai cerut-o cu atâta sinceritate a fost deja eliberată din inima lui Dumnezeu și e adusă în realitatea ta de mâinile puternice ale Arhanghelului Mihail. El ți-a auzit chemarea, el ți-a simțit neliniștea și el a răspuns. Liniștea pe care uneori ai interpretat-o ca abandon era de fapt timpul sfânt al pregătirii. În culisele spirituale, o echipă imensă de lumină lucra în favoarea ta, înlăturând obstacole, alinind circumstanțe și pregătind calea pentru ca binecuvântarea ta să ajungă în siguranță și perfect. Acum, vălul se ridică și vei începe să vezi dovezile acestei intervenții cerești în viața ta de zi cu zi. Partea ta, de acum înainte, e să trăiești într-o stare de așteptare plină de bucurie. Trezește-te în fiecare zi cu gândul: azi mi se va întâmpla ceva minunat. Această simplă afirmație are puterea să-ți ajusteze percepția, ca să recunoști oportunitățile și semnele pe care Universul ți le va trimite. Trăiește ca și cum rugăciunea ta ar fi fost deja ascultată, pentru că, în adevăr, așa și e. Simte recunoștința, pacea și ușurarea pe care ți le aduce această certitudine. Această energie e farul care va călăuzi minunea ta până la portul tău sigur, care e viața ta. Arhanghelul Mihail va continua să fie alături de tine, nu doar în timpul apariției acestei binecuvântări specifice, ci pe tot drumul tău. Fă-ți un obicei să vorbești cu el în fiecare zi. Cere-i protecția când ieși din casă, înțelepciunea când iei o decizie, puterea când te confrunți cu o provocare. El e un prieten credincios și un protector neobosit, mereu gata să te slujească cu iubirea și puterea lui. El vrea să știi cât de iubită, valoroasă și puternică ești. Ai depășit atâtea, ai trecut prin deșerturi despre care credeai că nu se vor sfârși. Și acum a venit timpul recompensei tale. A venit timpul oazei, al apei proaspete, al umbrei și al odihnei. Permiteți să primești, permiteți să fii fericită, meriți. Fericirea ta îl glorifică pe Creator și îi inspiră pe toți din jurul tău. Dacă acest mesaj a rezonat cu tine și cu situația ta, scrie în comentarii: Arhanghel Mihail, am încredere și îmi încredințez viața în mâinile tale. Împărtășește-ți experiențele în comentarii. Dacă ți-a plăcut acest video, dă like și abonează-te la canal pentru mai mult conținut inspirațional. Te mulțumesc că ai urmărit și ne vedem în următorul video.